Sunt 300 de metri diferență de nivel de la cel mai de jos până la cel mai de sus. Noi vom vizita astăzi ca niște furnicuțe, un imens mușuroi care se constituie într-un prim peisaj cultural de la Roșia Montană. Avem galerii antice, medievale, moderne și recente. Însă ne lăudăm și cu mărturia unei tradiții culturale de valoare excepțională sau unică. Și eu zic despre Alburnus Maior, pentru că în stânga intrării este redat în marmură conținutul original al celui mai vechi document aici în marmură, unde pe ultimul rând apare numele satului. Deci Alburnus Maior nu este de aiurea. El apare pe tablete din secolul II, că am văzut că și în grup aveți tablete și tineri și seniori sunteți familiarizați cu tabletele. Și în secolul II existau tablete, nu știu dacă ați auzit de ele, sunt din lemn de brad sau lemn de tei, asta este o replică. În România le ținem ascunse la București, la Cluj și la Alba Iulia. Sunt expuse la Budapesta 12 și vreo 4 pe la Berlin. O tabliță cerată, nu are mai mult de 15 cm lungime, 9 sau 10 cm lățime și este așternută cu un strat de ceară neagră. Stratul de ceară era zgriat cu un stilet metalic și albul lemnului rămânea sub forma unor cuvinte cursive. Se foloseau așa cum utilizăm noi colile de hârtie. Câte două formau un diptic, se legau, se semnau la oaltă, câte trei de obicei se foloseau, sunt cunoscute mai ales de către juriști sub denumirea de triptice. Baza dreptului civil de astăzi este dreptul roman. Sunt contracte de vânzare-cumpărare, sunt contracte de angajare, sunt acte de credit. Asemenea obiecte au fost găsite la Roșia Montană ascunse în mină. Mai sus de noi, în galerii antice și nu într-un singur loc. Au ajuns în subteran de frica barbarilor, în perioada războaiilor marcomanici din secolul II. Unii au plecat și nu s-au mai întors. Tablițele au stat în mină 17 secole. Să știți că au fost traduse, au fost publicate, au mai fost descoperite în Pompei, în casa unui bancher, însă carbonizate de Vezuviu. Au mai fost găsite pe lângă zidul lui Hadrian în Marea Britanie, însă în Nămol. Cele de aici fabuloase, se pot citi integral. În limba latină, aflăm aici că pe vremea când erau consuli ai Romei, Pontiano și Rufino, cu 8 zile înainte de jumătatea lui februarie, în dreapta este o explicație. Aici citim efectiv ce s-a scris pe tabliță, niște mineri care nu știau carte, Verzone Beusantis și Darius al lui Verzonis, au apelat la un magistrat, Valerius Firmus a fost rugat să scrie un document care se referă la un teren. Tablița numărul 18 este datată din context 6 februarie 131 anul Domini. Deci Roșia Montană, sub denumirea de Alburnus Maior, care apare pe 9 tablițe cerate, este cea mai veche localitate minieră din România. Avem 1890 de ani de atestare documentară. Sunt importante juridic, sunt interesante arheologic, aflăm cât costa o casă, cu cât era plătit un miner, aflăm câți bani au dat pe băutură la o petrecere. Însă din punct de vedere istoric, tablițele astea cerate sunt excepționale. Noi românii demonstrăm continuitate și existență pe un teritoriu. Vă reamintesc că aici în Transilvania am fost considerați națiune tolerată, nu? Noi nu existam în secolul X, dar văd că nu vă mai deranjează că e politicele corect acum. Noi nu mai știm cine sunt, deci că să română, șeful, cum zicem noi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, monsieur. Dar de ce s'il vous plaît? Că ne-am închidea țării poartă, alții ne-ar cerși la poartă. Asta ne înviorează inima și suflet. Ne întărește conștiința de sine și apartenența de neam. Și avem și noi ăștia mai tineri, ce ne mână în luptă. Noi nu mai știm cine suntem. Și asta e demnitatea pe care ne-o poate oferi Roșia Montană, alături de alte discipline pe care le știți și dumneavoastră. Noi o să mergem în niște galerii din perioada Imperiului Roman, că nu credeți că romanii stăteau în mină. Romanii stăteau acolo, romanii stăteau aici la birou și colectau aur. O să vă prezint un popor multimilenar. O să vorbim despre continuitate și existență. Asta e cu Roșia Montană, care poate să ne facă un pic să trăim cu demnitate în haosul care e acum pe planetă. Eu merg în față, planul înclinat. O să rog ultimul care intrați, un bărbat, să închideți ușa din interior. Ușa are o sârmulică, puneți după toc din interior, apropiați, închideți. Se simte tiraj de aer, pentru că e ca la suprafață, depresiunea generală este apăsată de aerul cald și aerajul pe planul înclinat este ascendent. Dacă lăsăm ușa deschisă, se fac peste 10 metri pe secundă. Eu nu mă întorc să o închid. Cobor în față, vă aștept înainte de galeria romană. Să închideți din interior, ultimul care a intrat. Cine nu vrea să vină în mină, ne așteptați aici pe la soare sau pe la umbră, 30-40 de minute venim. Cine nu vrea deloc, mergeți la mașină. Deci să nu uitați, grijă planul înclinat, nu grăbiți, treptele sunt aspre, însă să nu amestecăm, e umiditate, e cu totul diferit de suprafață. Și vă rog, nu uitați ultimul de ușă, că s-a mai întâmplat să nu fie anume atent. Acu e mina acum, domnule? Mina e a noastră, A statului român. Zăcământul aparține statului român. Tot ce vedeți în jurul nostru. Doamne ajută! La închiria dânsul și dumnealui îl va exploata.
Țara are zăcământul, îl dă în exploatare dacă interesează sau nu. Noi nu ne mai trebuie aur. Nu ne mai trebuie nici pădure, nici urs, nici apă, nici cupru, nici nimic nu ne mai trebuie. Nici lemne, nici nu mai trebuie. Ce ne mai trebuie? Se distrăm, nu? Vă mai zic pe parcurs despre un zăcământ care e aici, e a nostru. Facem ceva cu el sau nu? Deci să luăm o hotărâre dacă exploatăm aurul sau dacă punem în valoare partea culturală, că le avem pe ambele și dau detalii pe parcurs. Atenție la trece.